altă competiție sportivă. Și iată, vedem acolo răsucie din partea lui Lucian Harnagea. Din păcate, iată, greșește Luci și se compromite un pic acest duel de la clasa A2. Îmi pare foarte rău să văd acest lucru pe camerele noastre. Este însă un lucru comun pentru viteza în coastă. Marea majoritate a piloților urcă pe slick-uri, urcă pe acele anvelope fără striații, iar faptul că avem parte de cauciucuri reci, avem parte de un asfalt rece, în primul viraj înseamnă automat pierdere de aderență. Încearcă Lucian acum să recupereze timpul pierdut, însă cred că acolo au fost pierdute cel puțin 10 secunde și cel mai probabil că va forța în continuare pentru a recupera ceea ce se mai poate recupera, însă la viteză în coastă, manșele de concurs nu se pot salva, să spunem așa, pentru că sunt două manșe de concurs pe fiecare urcare, iar timpii din manșele de concurs se adună. Iată, ceva probleme acolo din nou cu încălzirea terenului spate pentru Lucian. Nu este în parametrii săi, să spunem. Știm cu toții, Harnage este unul din piloții care merg foarte curat de obicei la viteză în coastă. Iată că pe această urcare, din păcate, are probleme. Mergem mai departe.